Doamne, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul adevărat, milostivește-te spre mine, păcătosul robul tău, și mă miluiește și mi-iartă mie, nevrednicului, toate că ți-am greșit ție astăzi ca un om, și nu numai ca un om, ci și mai rău decât necuvântătoarele. Păcatele mele, cele de voie și cele fără de voie, cele știute și cele neștiute, care sunt din tinerețe și din obiceiul cel rău, și care sunt din voia cea slobodă și din lene. Ori de m-am jurat cu numele Tău, ori de l-am hulit în gândul meu, sau pe cineva am ocărât, sau pe cineva am clevetit în mânia mea, sau am mâhnit, sau ceva m-am mâniat, sau am mințit, sau fără de vreme am dormit, sau vreun sărac a venit la mine și nu l-am socotit, sau pe fratele meu l-am mâhnit, sau m-am spădit, sau pe cineva am osândit, sau m-am mărit, sau m-am trufit, sau m-am mâniat, sau stând la rugăciune, mintea mea s-a îngrijit de viclenirile acestei luni, sau răzvrătirea am cugetat, sau prea m-am săturat, sau m-am îmbătat, sau nebunește am râs, sau ceva rău am cugetat, sau frumusețe străină am văzut și cu dânsa mi-am rănit inima, sau ce nu se cuvine am grăit, sau de păcatul fratele meu am râs. Iar păcatele mele sunt nenumărate, sau de rugăciune nu m-am îngrijit, sau de altceva rău am făcut și nu mi-aduc aminte, de acestea toate și mai mari decât acestea am făcut. Miluiește-mă, Stăpâne, și păcătorul meu, pe mine leneșul și nevrednicul robul tău, și mă ușurează și mă slobozește și mă iartă ca un bun și de oameni iubitor. Ca în pace să mă curs, să dorm eu păcătosul și necuratul și ticălosul, și să mă închin și să cânt și să prea slăvesc pe acinstitul tău nume, împreună cu al Tatălui și cu al unii a născut Fiului, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.